Făcați, mă. Și nu mai ducem acolo la Disneyland? Lasă pusă pe lângă Zeva. Și tu, hai și tu. Hai, cap. S-a terminat? Asta începe altul. Nu, ia să cu Ceaghi. Tot cu Ceaghi vrei? Da. Asta nu l-a arătat pe Netflix. Așa și... Acum vine Maca-Paca? Nu cred că vine mami, cred că nu mai e Maca-Paca. Mai e Maca-Paca. Sunt ăștia cu pătratele. Și după aia cred că vine tot Ceaghi. Cred. Victor, ce cauți acolo? Jucăm baba oarba? Hai, prinde-mă! Unde sunt? Nu mă vezi! Nu vreau asta cu Maca-Paca. Hai, Lica, începe. Hai să vedem ce începe. Ia. Țighi. Ia, dau dinții. Ciocolată. Nu putem acum. Mâine primești dulciuri. Ce orange. Green. Ia fă și tu. Poți să faci ca ei? Nu. Ce zice? Băi, ia acasă, mă. Înapoi. Capul. Victor. Hei, Victor. Nu da în mine. Adrian, nu mami. Nu, Adrian, înapoi. Mă, Maria. Mă sting. Adrian, Victor. Victor. Hai să aducăm asta la gunoi. Du-te și pune la gunoi. Fugi, la gunoi. La gunoi. Unde e? Unde l-a aruncat? L-am spus la gunoi. Unde ai aruncat? Ce la tati? Ce e scos acolo? Flos. Vreau flos. Mete-mi flos. Îți trebuie flos? Da. N-ai uitat nimic? A? Un cuvânt magic?